Și după o oră de metrou am ajuns la Istanbul, în zona centrală. Istanbul este un oraș foarte frumos, are o istorie foarte bogată și ne pregătim să stăm aici vreo 4 zile. Am cumpărat și un Istanbul Pass, care ar fi un pas care ai acces la toate atracțiile turistice din zonă. Și după un calcul de-al meu, numai în prima zi recuperăm costul pasului. Pasul acesta durează 2 zile și ne pregătim să vizităm orașul acesta. Ne-am oprit pentru primul nostru mic dejun în Turcia. Aici avem menemen. Aici avem un toast cu salam și cașcaval. Karşık toast. Aici avem o cafeluță turcească. Da. Prețurile mi se par ok. Bine, eu salvasem deja locul acesta ca să venim aici. Suntem la Art Cafe. Iar acolo avem și o pisicuță. Da, plin de pisici pe aici. Ceva tipic pentru zona asta. Iar acolo avem o moschee. Și mi se pare ok. Poftă bună să avem. Avem poftă. Da, această parte nu mai aduce aminte de Amman, capitala Iordaniei, unde am fost anul trecut. Multe urcări, multe coborâri, dar este frumos. Îmi place vibe-ul acesta de Asia. Da, deci acum mergem să ne luăm rufele care le lăsasem la spălat și la uscat. Dar domnul de acolo ne-a zis că încă nu sunt gata și o să vină el la hotel să ne lase. Mai durează cam o oră, dar asta e, n-avem ce să facem. E nasol că pierdem puțin timp, dar n-avem încotro. O să vină ei să ne aducă la hotel și e ok. Hotelul nostru este undeva pe partea stângă. Acesta, Haran Hotel. Arată bine înăuntru. O să vă zic și cum arată și cât am dat. Avem și steagul Palestinei acolo sus. Și o să vă arăt și ceva ce am observat înainte. Deci aici este hotelul nostru. Da, e.
Deci pe acest... Ca să văd și voi. Se pare că aici au ideile deja formate. Iar aceasta este camera noastră. 3 paturi. Baie. Și avem și un view pe stradă. Deci pe această cameră pe noapte am plătit de persoană undeva la 100 de lei. Poziția este cât de cât centrală, nu mi se pare rău. În drumul nostru spre podul Galata, care este pe strâmtoare Bosfor, trebuie să trecem prin Grand Bazar, care să-l vedem poimine. Mare haos aici, nu se înțelege nimic. Mineață și foarte bine. Te pierzi aici, nu? Incredibil, mi se pare un haos absurd. Așa haos în viața mea n-am mai văzut. Nu merge nici GPS-ul. Sper să ieșim de aici curând. Cât de fain sunt cărțile alea. Da, deci o să încercăm să ne axăm pe partea din Taksim, după podul Galata, deoarece în această parte veche a Constantinopolului avem următoarele 2 zile cu Istanbul Pass. O să facem diferite activități. Iar acum o să ne îndreptăm să mâncăm primul nostru kebab. Ne-am oprit până la urmă aici, Sabri Usta. Vedeți cum arată carnea. Deci cam așa arată. Arată foarte bine. Plus un ayran. Poftă bună. Cum mi se pare? Bună? Super. Am și un cunefe. Un dulce tipic tradițional. Arată foarte bine. Wow, mănâncă. Poți totodată? Da. Suntem pe podul Galata. La început de tot. Vezi ce e frumos? Da, deci trebuie să vă gândiți că Istanbul anul trecut a fost cel mai vizitat oraș din lume, depășind orașe precum Londra, Paris, New York și multe altele. Priviți ce vedere avem de aici. Kızım nerede abla? Am ajuns și la Galata Tower. Aici scrie 29 mai 1453.
construit de sultanul Faid Mehmed. Priviți ce coada este la intrare. Se duce dincolo de turn. Și acesta este una din principalele atracții ale Istanbulului. Am ajuns și pe strada aceasta, în drumul nostru spre piața Taksim. Se cheamă Iskidal, strada aceasta. Este foarte faimoasă. Priviți și clădirii mai noi. Și intrăm în acest moment în pasajul Cicec, asemănător cu cel care le vedem noi pe Piața Victoriei. Și într-un final am ajuns și în Piața Taksim. Foarte frumos cu aceste stăgulețe. Despre ce este, mă? Da, mă, că italian, sculptor italian, Da? Canonica. În Vrea să luați ușa pe mine. Da, deci acum am ajuns în zona Galata Port. Acolo am făcut un control de securitate. Priviți cât de modern arată zona asta. Priviți și nava de croazieră. Cred că este cea mai mare care am văzut în viața mea. Mai de cap. mai mare ca Titanic. Da, e. Și o priveliște de apus de la Galata Port.